Bună ziua, copii! Bine ați venit la sediul Antena 3 Alexandria! Bună ziua! Ați mai fost vreodată într-un sediu de televiziune? Nu! Și cum vi se pare? Super! Voi știți ce se întâmplă aici? Da! Hai, cine spune ce se întâmplă aici? Te rog! Aici se întâmplă știrile. Astăzi, Antena 3 Alexandria a fost teritoriul celor mici. Redacția, studioul și spațiile de emisie și montaj ale televiziunii au răsunat de glasurile elevilor de la Școala Ștefan cel Mare din Alexandria. Micuții au pătruns în culise și au vizitat studioul Antena 3 Alexandria, dar și cabina de montaj, pentru a vedea cum ajunge o emisiune la forma finală pe care o urmăresc acasă pe micile ecrane. Cei mici au fost prezentatori preț de câteva minute. Bună ziua, dragi spectatori! Astăzi vom prezenta știrile. Astăzi vă prezint știrile. Mai mulți copii de la grădinițele din municipiu au vizitat sediul PSD Alexandria. Ei au luat cu asalt sediul Părditului, unde i-a așteptat chiar Moș Crăciun, alăturile viceprimarul Ionel Ene și alți lideri locali ai filialei. Acolo unde au venit să colinde în preajma Crăciunului. Bună ziua, pe mine mă cheamă Raisa Ioana Nicoleta. Astăzi vă voi prezenta știrile. Azi vom prezenta știrile și eu sunt Eric Desculțu. Mai mulți copii de la grădinițe din municipiu au vizitat sediul PED Alexandria. Mai mulți copii de la grădinițe din municipiul au vizitat sediul PSD Alexandria. Într-o atmosferă primitoare, cei mici au fost încântați de tot ce era în jur, camere, monitoare și microfoane, dar și de restul aparaturii din platou. Înainte de plecare, elevii școlii gimnaziale Ștefan cel Mare au avut și un mesaj pentru cei care privesc din fața micilor ecrane.